Bună ziua tuturor! Pentru a începe acest comitet de disciplină religioasă, haideți să ne prezentăm unii altora. Așadar, frate Ian, poți să te prezinți, te rog? Da, am crescut într-o familie de martori ai lui Jehova și m-am botezat în anul 2000. Parcursul meu teocratic m-a condus să fac parte din numeroase congregații și am participat și condus deja comitete de bătrâni. Am avut bucuria să slujesc la construcții, mai întâi în Franța, apoi la nivel internațional. Am slujit de asemenea ca betelit în 3 filiale diferite, ceea ce mi-a permis să întâlnesc anumiți membri ai corpului de conducere. Foarte bine, mulțumesc! Frate Serge, poți să te prezinți și tu? Da, cu plăcere. Sunt martor al lui Jehova din 1992 și am fost numit bătrân în 2005. Am condus de asemenea comitete de disciplină religioasă, prescurtate CDR, care sunt de fapt întrunirile în cadrul cărora se abordează probleme legate de păcate grave comise de anumiți membri ai congregației în mod voluntar, deliberat și adesea repetat. Acest lucru necesită așadar o atenție deosebită pentru a putea ajuta persoana. Acesta este, de fapt, obiectivul cu care se încheie adesea aceste întruniri. Am slujit, de asemenea, ca pionier permanent timp de mulți ani în țări sau teritorii unde lucrarea noastră creștină de evangelizare este interzisă oficial, ceea ce m-a condus să colaborez îndeaproape cu supraveghetori de circumscripție, pe care îi însoțeam în misiuni riscante pentru a ajuta frați izolați sau aflați în pericol. Sunt botezat din 1985 și am fost numit bătrân în 1998, așa că am avut ocazia să conduc comitete de disciplină religioasă. Vom începe această întrunire cu o rugăciune. Serge, ai vrea, te rog, să o rostești tu? Da, Tată Jehova, suveran Domn Jehova, venim înaintea Ta și îți mulțumim că ne-ai oferit ocazia să ne adunăm aici, în Comitetul de Disciplină Religioasă, pentru a putea vorbi despre cuvântul Tău și mai ales pentru a face dreptate așa cum este stabilită de scrierile Tale. Suveran Domn Jehova, care ești un Spirit Sfânt, călăuzește-ne fii cu noi pentru ca, având dorința de a ajuta și de a păstra armonia și unitatea adunării, să fim însoțiți de Spiritul Tău Sfânt și de înțelepciunea pe care ne-o vei da pentru a face ceea ce este drept. De fapt, Tată, noi nu suntem decât niște simple instrumente, Tu ești Cel care faci dreptate. Poți să-L întorci pentru oile Tale, pentru slava numelui Tău, toate acestea în numele lui Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Așadar, ca bătrâni, am urmat instrucțiunile din cărțile SFL. Aveți grijă de turma lui Dumnezeu în acest secol. Și acolo va fi, voi cita capitolul 12.1 din SFL. Când află că a fost comisă o greșeală gravă, bătrânii trebuie să acționeze fără întârziere pentru a proteja adunarea și pentru a veni în ajutorul celui care a greșit, conform Iuda versetul 4. Dacă bătrânii neglijează să trateze astfel de cazuri, acest lucru ar putea împiedica acțiunea Spiritului Sfânt al lui Jehova asupra adunării. Bătrânii trebuie mai întâi să se asigure că greșeala este suficient de gravă pentru a justifica formarea unui comitet de disciplină religioasă. De la evenimentele care au avut loc în 2021, când corpul de guvernare i-a îndemnat pe martorii lui Jehova din întreaga lume să se vaccineze, iar acest lucru a dus la moartea unora dintre ei, le-am scris individual membrilor corpului de guvernare pentru a-i avertiza, ne-a luat ceva timp să formăm un comitet de cel puțin 3 bătrâni, atât de șocați erau bătrânii și a trebuit să ne organizăm în afara conducerii corpului de guvernare. Scopul acestui comitet de bătrâni este de a stabili păcatele și de a-i ajuta pe cei păcătoși să se pocăiască. Cu bunăvoință am acordat un timp pentru a observa cu răbdare dacă acești frați puteau, de unii singuri, să-și dea seama de gravitatea faptelor lor și să-și schimbe comportamentul. Dar, din păcate, fiecare dintre noile lor apariții demonstra în mod evident că frații noștri continuau să meargă pe o cale greșită, fără să se gândească să se pocăiască de greșelile lor. Am decis atunci să convocăm în luna iunie 2025, deci luna trecută, fiecare frate vizat printr-o scrisoare recomandată cu confirmare de primire. Suntem deci siguri că au primit această scrisoare. Regretăm că niciunul dintre ei nu a făcut efortul de a onora această convocare, care se referă la următoarele păcate: conduită nedemnă și obraznică. SFL, capitolul 12.16. Minciună rău intenționată și intenționată. Mărturii false. SFL, capitolul 12.22. Înșelătorie. SFL 12.24. Omucidere. SFL 12.38.
apostazie, SFL 12:39. Așadar, începem prin a ne aminti efectul și te ascultăm, Fraial. Vă reamintim că frații corpului de guvernare chemați în fața acestui comitet de bătrâni sunt doar cei care au participat activ la actualizarea de știri care a avut loc între 2021 și 2022 pe jedward.org. Prin urmare, frații chemați sunt următorii: David Splane, Kenneth Cook, Stephen Lett, Jeffrey Jackson, Samuel Hurd, Garrett Lush, Mark Sanderson, Antonie Maurițiu al III-lea. Dragii noștri frați sunt acuzați că i-au instigat cu deosebită insistentă pe toți cei peste 8 milioane de martori Jehovo din lume. Peste 13 milioane de susținători au acceptat o terapie numită în mod obișnuit vaccinare împotriva COVID-19. Acest comitet de bătrâni se străduise să cerceteze motivele care au motivat corpul de guvernare să ia decizia de a susține un anumit tratament medical. Faptul de a accepta sau nu un tratament medical este o decizie care ține de dreptul fiecărei persoane în funcție de starea sa de sănătate și de preferințele sale. Un individ trebuie să poată consimți liber și fără nicio presiune sau constrângere externă la tratamentul pe care îl alege. Poziția susținută de corpul de guvernare este așadar în opoziție cu libertatea creștină și constituie o încălcare gravă a principiilor biblice, în special a celor din Epistola către Romani, capitolul 14, și din prima epistolă către Corinteni, capitolul 18. Pe lângă aspectul moral deja menționat, discursurile reținute de frații acuzați și convocați la acest comitet constituie o încălcare clară a legilor omenești legate de exercitarea libertății individuale a fraților și surorilor. De exemplu, rezoluția 2361, adoptată la 28 ianuarie 2021 de Consiliul Europei, care stipulează la articolele 7.3.1 și 7.3.2 că vaccinarea nu trebuie să fie obligatorie și că nimeni nu trebuie să fie supus presiunilor politice, sociale sau de altă natură pentru a se vaccina. Dacă el sau ea nu dorește să o facă personal, nimeni nu trebuie să fie victima discriminării pentru că nu a fost vaccinat din cauza riscurilor potențiale pentru sănătate sau pentru că nu dorește să se vaccineze. Deoarece au încurajat întreaga comunitate a martorilor georați să se injecteze cu aceste produse medicale experimentale, s-a atins punctul culminant atunci când au apărut consecințele inevitabil dramatice, adică efecte adverse care au dus la boli și decese fatale. Acest lucru s-a întâmplat într-un moment în care mulți dintre tovarăși nu doreau să fie injectați. Până astăzi, în 2025, frații noștri, care sunt încă membri ai colegiilor centrale, continuă să încurajeze administrarea acestor injecții. Conținutul publicațiilor noastre, precum Examinăm scripturile în fiecare zi, Turnul de veghe sau Întâlnirile noastre din 2025 demonstrează acest lucru. De exemplu, la întrunirea Viață creștină și minister din săptămâna 3-9 martie 2025 cu tema Să ne arătăm încrederea în organizația lui Jehova. Actualitatea numărul 9 a Colegiului Central 2021, am selectat 2 citate din prezentarea fratelui David Splane. Sunt eu convins că Jehova le dă slujitorilor săi perspicacitate pentru ca ei să rămână în țara celor vii, așa cum spune Psalmul. A doua citare. Ar permite Jehova ca corpul de guvernare și asistenții săi, misionarii, marea majoritate a beteliștilor și alți slujitori cu normă întreagă să urmeze măsuri de protecție sau să primească un vaccin dacă acesta ar fi periculos pentru ei? Ne amintim de aceste diverse intervenții ale fratelui Splane. Foarte bine, frate Serge. Având în vedere gravitatea fierului și consecințele sale asupra sănătății fraților, asupra vieții lor și asupra fedestinatului, a existat și unitatea creștină care a fost ruptă în cadrul numeroaselor adunări din lume. Mulți frați și surori s-au regăsit astfel divizați, ostracizați, excomunicați, defăimați și dați la o parte. Apelurile lor la ajutor, la ascultare, la reconciliere și la căutarea păcii nu au fost în mod evident auzite. O astfel de atitudine exprimată de acest colegiu central pare departe de a reflecta personalitatea plină de iubire a Dumnezeului nostru Jehova și a bunului nostru păstor Iisus Hristos.
Din toate aceste motive și din multe altele, comitetul care a fost format a căutat în special să afle acest lucru din partea fraților acuzați. De la fratele Mark Sanderson, care a prezentat actualizarea numărul 4 în 2021, Martorii lui Jehova nu sunt împotriva vaccinării. frate Mark Sanderson, comitetul a dorit în mod expres să știe pe ce sursă biblică exactă te-ai bazat pentru a declara în mod public că nu există absolut nicio obiecție religioasă sau de conștiință împotriva vaccinării, așa cum ai afirmat? Frate Mark, menționând că un procent semnificativ, adică 50% dintre frații de la BTA, s-au vaccinat. De ce nu a dorit să păstreze o neutralitate strictă, menționând în mod expres și pe ceilalți 50% care, din diverse motive, nu au vrut să se vaccineze pentru a oferi o imagine completă și echilibrată a situației? În legătură cu fratele Stephen Lett, care a prezentat actualizarea numărul 8 din același an 2020, Având în vedere că avem această informație, vrem să știți ceea ce știm și noi. Lett, ai menționat o echipă de frați care au fost delegați de către corpul de conducere pentru a verifica fiabilitatea vaccinurilor RNM, care au fost apoi recomandate fraților din întreaga lume. Comitetul dorește să știe cine sunt acești frați și de ce departament țin ei în cadrul BTA sau în altă parte, care sunt calificările lor oficiale pentru a fi declarați competenți în domeniul sănătății publice, pentru care au fost mandatați de către corpul de conducere. Dintre cei 99% dintre frații vaccinați din cadrul Betel, cum am putea ști, frate Lett, cu toată transparența, câți au făcut-o din proprie voință și convingere personală și câți au făcut-o din constrângere? Îi reamintesc fratelui Lett de articolul publicat pe site-ul nostru www.org, care afirmă, citez, poate un creștin să accepte tratament medical? Este un citat. Acest articol pune două întrebări, printre altele, atunci când creștinul este chemat să aleagă un tratament medical. Și această întrebare vreau să-i o pun fratelui Lett. Întrebarea este dacă aceasta este o idee clară despre tratamentul care mi se oferă. Și sfatul spune, citez, Biblia recomandă să căutăm informații serioase, mai degrabă decât să credem tot ce se spune. Este citat textul din prima carte, capitolul 14, versetul 15. Al doilea punct al articolului, legat de întrebare, ar trebui să cer o a doua sau a treia opinie medicală? Comentariul la această întrebare spune că poate fi util să consultați mai mulți consilieri, mai ales dacă aveți o problemă gravă de sănătate. Este citat Proverbe, capitolul 15, versetul 22. Ei bine, acesta face parte, frate Lett, din învățăturile de înțelepciune pe care ni le-ai transmis mereu până acum. Frate Lett, te-ai asigurat, având în vedere aceste aspecte, că ai o idee clară despre testele pe care le-ai propus fraților tăi cu această vaccinare? Știați că aceste vaccinuri conțineau celule provenite de la embrioni ai unor bebeluși umani avortați care se găseau în aceste vaccinuri cu visiferază? Că societatea modernă vorbea despre aceste vaccinuri nu atât ca despre produse medicale, ci mai degrabă ca despre dispozitive electronice de dimensiuni nanometrice? Frate Lett, atunci când le recomandați fraților și surorilor cu activitate cu normă întreagă să se vaccineze, sub amenințarea că altfel nu vor mai primi privilegii sau vor fi supuși altor tratamente nedrepte de acest gen, le-ați oferit cu adevărat oportunitatea de a respecta punctul 2 din acest articol, adică să dea sau să primească sfaturi de la o multitudine de persoane înainte de a lua o decizie? Vă dați seama că i-ați făcut să încalce principiul biblic menționat în Proverbe 15:22, de asemenea evocat în acest articol? Poate comitetul să aibă cu adevărat acces la acești frați și surori și să le permită fiecăruia dintre ei să ne împărtășească mărturia lor prin e-mail-uri pe care le-am putea pune la dispoziția lor? Care au fost faptele pe care le-au adunat pentru a susține și a recomanda favorabil aceste alegeri și aceste produse? Comitetul dorește de asemenea să știe, frate Lett, putem avea acces la conținutul documentelor pe care le-au consultat astfel? Ne puteți spune în detaliu de la ce serviciu al statului american sau de la ce organizație internațională au adunat informațiile lor?
Suntem conștienți că nu este vorba despre un studiu științific, dar vă putem transmite ceea ce au observat frații noștri. Când recunoști că raportul fraților trimiși să se informeze despre aceste vaccinuri nu este o referință științifică, atunci ce este el de fapt? Și de ce Colegiul Central prezintă celor 8 milioane de martori ai lui Jehova un studiu non-științific ca model, în condițiile în care gravitatea situației impunea să se apeleze la cele mai avansate studii științifice? Cum ar fi reacționat Colegiul Central dacă un frate sau o soră din congregație v-ar fi recomandat să luați un medicament pe baza propriilor sale observații și concluzii non-științifice? L-ați fi luat în serios? Ai fost conștient cu adevărat că atunci când le-ai cerut fraților să aplice Romani 13, care îi încurajează pe creștini să se supună autorităților guvernamentale ale acestei lumi, de fapt le cereai să se conformeze politicilor publice de vaccinare forțată, care în multe țări erau de fapt legi ilegale, deoarece au fost adoptate cu încălcarea însăși a Constituției țării respective? Aceste legi și reglementări erau, încă de la început, în contradicție cu legi superioare deja existente și, prin urmare, erau din start conflictuale, deci nelegitime. De exemplu, Codul deontologic medical prevede pentru cetățeni dreptul la consimțământ liber și informat în alegerea tratamentului medical. Acest lucru este în contradicție cu obligația vaccinării. Atunci, cum pot fi niște legi atât de legitime între ele, dar să nu fie la fel și față de legea lui Dumnezeu? Mulțumesc, frate Ian și frate Serge, pentru intervențiile voastre cu adevărat interesante și judicioase. În ceea ce mă privește, vom urmări un extras din punctul de actualitate, numărul 6 din 2021, prezentat de fratele Herde. În alte regiuni ale lumii, vaccinarea a încetinit considerabil răspândirea virusului. Acum mă voi adresa personal fratelui Herde, afirmând în fața fraților din întreaga lume că vaccinurile anti-COVID-19 au încetinit răspândirea bolii în anumite regiuni ale lumii. Dar nu spui de fapt o minciună? Pe ce date te bazezi? Ne poți oferi aceste surse. Cum se face că pe 10 octombrie 2022, Janine Small, pe atunci președinta piețelor internaționale dezvoltate la Pfizer, a declarat în fața Parlamentului European că nu a fost efectuat niciun test de eficacitate împotriva transmiterii virusului? Dacă producătorul însuși nu a efectuat niciun test, cum poți spune că acesta încetinea răspândirea? Ai fi răspândit oare o dezinformare? SFL spune la capitolul 12 și la punctul 22, minciună răuvoitoare și mărturie falsă intenționată. Paragraful spune că orice minciună este asimilată unei minciuni răuvoitoare emisă cu intenția de a face rău. Sperăm că nu a fost cazul tău, dar paragraful spune și acest lucru. Aceste minciuni nu sunt simple exagerări ale efectelor și nici declarații înșelătoare despre subiecte. Este vorba despre o mare importanță și cu consecințe relativ limitate. Iar aici putem spune că această minciună a avut consecințe foarte grave. Iar paragraful din SFL citează Proverbele, capitolul 6, versetele 16 și 19, care spun astfel: există 6 lucruri pe care Jehova le urăște, da, 7 lucruri pe care le detestă, un martor fals care minte cum respiră și cel care seamănă certuri între frați. Evident, Rerde, ai mințit cum ai respirat. Adică, în mod firesc, fără nicio jenă, iar consecințele acestei minciuni au dus la certuri între frați. Unii frați au început să-i critique pe ceilalți. Unii nu acceptau să primească la ei acasă alți frați. Unii au fost răniți, alții nu au pățit nimic. Să ascultăm acum un alt fragment audio, mai detaliat, din videoclipul fratelui Herde. Facem tot posibilul pentru a-i ajuta pe beteliți și pe ceilalți slujitori speciali să se vaccineze, dacă doresc acest lucru. Spunând că corpul de guvernare face tot ce poate pentru a pune vaccinurile la dispoziția beteliților, crezi că ai rămas neutru? Tocmai ai spus o minciună, că vaccinul era eficient, deși nu era. Și acum spui despre beteliți, dacă doresc, ca și cum ai vrea să faci să creadă că îi lași liberi? Dar cum vrei să poată alege în deplină cunoștință de cauză dacă îi minți chiar înainte? SFL, capitolul 12, la punctul 16, spune următoarele. Comportament nedemn și obraznic. Termenul grecesc tradus prin comportament nedemn și obraznic este un act aselgeia și desemnează fapte care reflectă o stare de spirit marcată de lipsă de respect, de dispreț față de normele morale ale lui Dumnezeu.
Uite, nu îi respecti pe beteliți pentru că îi forțezi, pe ocolite și fără rușine, să accepte un produs pe care unii nu l-ar fi luat niciodată altfel. Deci chiar ai dat dovadă de un comportament nedemn și obraznic. Iar versetul biblic care este citat în SFL este Efeseni, capitolul 4, versetul 19, care spune: după ce și-au pierdut orice simț moral, s-au dedat la un comportament nedemn și obraznic, ca să practice cu lăcomie tot felul de necurății. Da, frate Herde, ți-ai pierdut simțul moral. Fiecare creștin este liber să aleagă modul în care se tratează. Fiecare își va purta propria povară, așa cum spune un alt pasaj din Biblie. Și asta a dus la tot felul de necurății. Este suficient să privim mărturile și pe frații și surorile din întreaga lume, răniți psihologic sau fizic, ca să ne dăm seama. Voi cita unul dintre multele exemple. Iată ce spunea unul dintre frații noștri, în vârstă de 78 de ani, botezat de 55 de ani și care locuiește în Carolina de Nord, Statele Unite. El a spus acest lucru pe 20 iunie 2024. Ne uităm la frații noștri care suferă din cauza vaccinului. Familia noastră nu a avut niciun efect advers de la vaccin pentru că nu l-am făcut. Dar a trebuit să ne vedem prietenii murind de atac de cord, accidente vasculare cerebrale, miocardite, cancer fulgerător. Lista efectelor adverse este prea lungă pentru a fi enumerată. Nu există nicio îndoială că corpul de conducere poartă o datorie de sânge înaintea marelui nostru creator, Jehova Dumnezeu. Amintiți-vă de cuvintele lui Pavel către congregația din Tesalonic. Apostazia trebuie să vină mai întâi, înainte de întoarcerea lui Hristos. Frate, surori, am ajuns aici, feriți-vă de orice alte recomandări care ies din gura lor. Familia noastră a fost marginalizată din cauza poziției noastre față de vaccin. Sfârșitul citatului. Acesta este mărturia fratelui nostru Fidel, de 55 de ani. Nu este singurul și există zeci de cazuri ca acesta. Acum putem urmări un extras din punctul de actualitate, numărul 7 din 2021, prezentat de fratele Leche. Acest lucru îmi amintește de exemplul biblic al lui Naaman. Prin intermediul unui mesager, profetul Elisei i-a spus lui Naaman că se va vindeca de lepră dacă se va scălda de 7 ori în Iordan. Cum a reacționat Naaman? Vă invit să citiți împreună cu mine 2 Regi, capitolul 5, versetele 11 și 12. Atunci Naaman s-a mâniat și a plecat spunând: mi-am zis, va ieși la mine și va sta înaintea mea, apoi se va ruga lui Jehova, Dumnezeul său, trecându-și mâna peste lepra mea ca să mă vindece. Abana și Parpar, râurile Damascului, nu sunt ele mai bune decât toate apele lui Israel? Nu mă pot spăla în ele ca să devin curat? Așa că s-a întors și a plecat furios. Naaman avea propria lui părere despre cum ar trebui să fie vindecat. Avea convingeri puternice, dar Jehova vedea lucrurile diferit. Pentru a fi vindecat, Naaman trebuia să se smerească și să se lase călăuzit de canalul pe care îl folosea Jehova. Naaman a avut dificultăți să accepte acest lucru, dar slujitorii săi au înțeles bine situația. Ce i-au spus să facă? Și care a fost rezultatul? Să citim versetele 13 și 14. Acești slujitori s-au dus la el și i-au spus: Stăpâne, dacă profetul ți-ar fi cerut să faci un lucru dificil, l-ai fi ascultat, nu-i așa? Atunci de ce să nu-l asculți? Mai ales că ți-a spus doar: spală-te și vei fi curat. Așadar, Naaman a coborât la râu și s-a scufundat de 7 ori, așa cum îi ceruse omul adevăratul lui Dumnezeu. Atunci pielea lui a redevenit ca pielea unui copil mic și a fost curățat. Ce învățăm din aceasta? La fel ca Naaman, și noi putem avea uneori dificultăți în a accepta anumite lucruri, mai ales dacă avem convingeri puternice. Dar un lucru este sigur. Dacă urmăm îndrumarea dată prin canalul pe care îl folosește Jehova, vom fi binecuvântați și, mai important, vom rămâne uniți. Relec, ai folosit exemplul lui Naaman cu scopul de a ne convinge că este bine pentru noi să facem vaccinul anti-COVID-19, care ar trebui să ne vindece și să ne redea pielea unui copil mic. Crezi că sora din grupul meu de predicare, pionieră permanentă, care ți-a acordat încredere în loc să-și urmeze conștiința,
care îi spunea că acest produs nu era bun pentru ea și care a suferit de o boală rară după fiecare doză de vaccin, pentru ca în final să moară după ultima doză, îți este recunoscătoare? Ce le spui acum familiei ei? CFL capitolul 12, punctul 24, spune următoarele. Escrocherie, asta este obni. A escroca înseamnă să înșeli în mod intenționat, să folosești o șmecherie sau să deformezi adevărul pentru a determina pe cineva să se despartă de un bun prețios care îi aparține. Prin urmare, ai deformat adevărul, determinând cei 8 milioane de martori ai lui Jehova din întreaga lume să iau un produs care avea să conducă la moarte pentru o parte dintre ei. Aceasta este o înșelătorie. Ai furat sănătatea fraților și surorilor tale. Mai mult, ai făcut-o într-o bandă organizată cu toți ceilalți membri ai corpului de conducere. CFL în capitolul 12, punctul 38 spune asta. Omorul, nu ești vinovat de vărsare de sânge doar atunci când ucizi pe cineva în mod intenționat, ai putea fi vinovat de vărsare de sânge și dacă provoci moartea cuiva din neglijență. Ai făcut-o din neglijență? Așa sperăm. Dar neglijența ta de a nu urma principiile creștine, conținute de exemplu în turnul de veghe din 15 septembrie 2015 de la pagina 8 la 12, te face vinovat de vărsare de sânge prin provocarea morții fraților și surorilor tale. Iată ce spune turnul de veghe. Nici biroul filialei, nici bătrânii unei congregații nu au autoritatea de a dicta unui martor ce decizie să ia în privința îngrijirii medicale, chiar dacă acesta întreabă ce ar trebui să facă. Așadar, ai încălcat un principiu pe care voi, ca și corp conducător, l-ați dat chiar voi cu câțiva ani înainte. Este un păcat grav. Ai sânge pe mâini. Deci, Fraiane, vrei să intervii acum? Da. Acum vă invit să vizionați două fragmente din buletinul informativ Nobor 9 al Corpului de Guvernare din 2021, prezentat de fratele Splane. Ei bine, știm că îi pasă de bunăstarea noastră spirituală. Dar cum rămâne cu bunăstarea noastră fizică, cu sănătatea noastră? Este suficient? Și în acest caz, cum procedează el pentru a ne oferi sfaturi bune, chiar și în acest domeniu? Pentru a răspunde, să reflectăm la promisiunea pe care Jehova o face în Psalmul 32:8. Cunoaștem versetul, dar îl vom analiza dintr-o perspectivă specială. Deci, Psalmul 32:8. Să citim. Eu este Jehova care vorbește. Te voi face perspicace și te voi învăța calea pe care trebuie să mergi. Vreau să te sfătuiesc, având ochii asupra ta. Acesta a fost primul, apoi urmează al doilea. Dar noi, datorită organizației lui Jehova, am primit instrucțiuni clare încă de la început și îi mulțumim lui Jehova pentru asta. Acum mă adresez direct ție, frate Splane. Tu citezi Psalmul 32:8 și menționezi că Jehova ne arată calea pe care trebuie să mergem. Apoi dai exemplul măsurilor de protecție din legea mozaică. Desigur, Jehova l-a inspirat pe Moise să scrie aceste sfaturi. Ele au fost inspirate de Dumnezeu și transmise printr-un înger. Totuși, sfaturile corpului de conducere sunt ele inspirate și transmise printr-un înger? Se ridică întrebarea, deoarece afirm că Jehova acționează la fel ca în trecut și ne oferă instrucțiuni sanitare și salvatoare prin intermediul organizației sale sigure. Comparând sfaturile corpului de conducere cu cele ale lui Dumnezeu transmise printr-un înger, insinuez că voi 8 aveți o călăuzire divină specială. Am putea afla care este această călăuzire. Raționamentul pe care îl construiești este clar greșit și contrar a ceea ce credem și spunem în publicațiile noastre. Să luăm de exemplu formularea Turnul de veghe din februarie 2017, pagina 26, paragraful 12. Se spune, corpul de conducere nu este nici inspirat, nici infailibil. Prin urmare, el se poate înșela în privința unor chestiuni doctrinare sau de organizare. Desigur, Iisus nu ne-a spus că sclavul său fidel va produce o hrană spirituală perfectă. Sfârșitul citatului. De ce nu dai dovadă de modestie? Amintind această informație?
De asemenea, de ce nu amintești istoria și nu explici că până în anii 1930, sclavul fidel și înțelept era împotriva vaccinării? Afirmi că valoarea sfaturilor corpului de conducere este echivalentă cu cea a lui Moise? Pentru că, dacă conducerea corpului de conducere este divină, ar trebui cu toții să ne bucurăm de aceasta și să profităm pentru a rămâne în țara celor vii, nu-i așa? Totuși, David ia în considerare cuvintele colectate pe 21 februarie 2020 și 4 de la un tovarăș de 49 de ani care locuiește în Helena, Statele Unite. Această persoană a dat acest titlu, complet vaccinat, a contractat COVID și a decedat. La început, mătușa și unchiul meu erau împotriva vaccinului. Dar după presiuni constante din partea corpului de conducere, au crezut, așa cum se sugera, că nu l-ar fi recomandat dacă nu ar fi fost siguri. Așadar, amândoi au primit 2 doze. Prin urmare, amândoi au contractat COVID-19. Unchiul meu a luat ivermectină și a avut simptome foarte ușoare. Mătușa mea a refuzat să ia ivermectină. Avea dificultăți de respirație. A ajuns la spital, a primit remdesivir și a decedat în următoarele 10 ore. 6 luni mai târziu, unchiul meu a suferit un infarct grav, i s-au montat 4 stenturi și un stimulator cardiac. Regretă profund că s-a vaccinat și nu înțelege de ce organizația a recomandat acest lucru. Sfârșitul citatului. Ce simți în sufletul tău când auzi astfel de mărturii, David? Când afirmi că Dumnezeu dorește ca poporul său să rămână în țara celor vii și în același timp declari că Dumnezeu nu ar permite să luăm vaccinuri COVID care ne pot face rău. Cum explici acum faptul că frați și surori au murit totuși din cauza acestui vaccin? Ce simți față de cei care au fost răniți, au rămas cu handicapuri în urma acestui vaccin sau față de cei care au dezvoltat boli autoimune, cancer fulminant, hemoragii, paralizii, tulburări nervoase, boli cardiace, amputări și alte calamități cauzate de aceste injecții? Înțelegi că punând cuvintele tale la același nivel cu cele inspirate de Jehova, păcătuiești împotriva lui prin blasfemie? Pui voința zeiței grecești a medicinei, Igi, în locul voinței lui Jehova. Folosindu-ți autoritatea morală, devii vinovat de omucidere împotriva propriilor tăi frați. Îl folosești pe Moise în discursul tău, așa că și eu îl voi folosi pe acest profet ca să te corectez. Aceste versete se găsesc în ceea ce se numește cele 10 porunci. Exodul 27. Să nu folosești numele lui Jehova, Dumnezeul tău, într-un mod nedemn, căci Jehova nu va lăsa nepedepsit pe nimeni care folosește numele său într-un mod nedemn. Și Exodul 23. Nu trebuie să ucizi. Voi, cei 8, ați folosit în mod nepotrivit numele lui Dumnezeu pentru a-i determina pe prieteni să facă ceea ce voiați voi. Adică să accepte o tehnologie farmaceutică care circulă și funcționează în corpul lor, ai întors spatele Creatorului, punându-ți încrederea în oameni, în loc să o pui în Creatorul însuși. Aceasta este ideea din Psalmul 146:3. Nu vă puneți încrederea în prinți, nici în vreun fiu al omului care nu poate salva. Și aceasta este ideea din Ieremia 17:5. Iată ce spune Jehova. Blestemat este omul care își pune încrederea în simpli oameni, care se bazează pe puterea omenească și a cărui inimă se îndepărtează de Jehova. Făcând astfel ca creatorul corpului uman să fie prezentat ca susținător al produselor sale experimentale, nu crezi că, din cauza suferințelor provocate de aceste vaccinuri, oamenii ajung să-L învinovățească pe Dumnezeu ca fiind direct responsabil pentru nenorocirea lor? Cum ar putea El să împace acest lucru cu învățătura care spune că Dumnezeu nu provoacă suferință oamenilor? Cartea Aveți grijă de turma lui Dumnezeu este făcută, capitolul 12.39, spune următoarele la intrarea apostazie. Apostazia constă în a te îndepărta de adevărata închinare, a deserța, a trece de partea inamicului, a te răzvrăti, a abandona.
Ai abandonat învățăturile fundamentale ale Scripturilor pentru a-ți promova propriile idei. Și mai rău, le-ai modelat abil pentru a le atribui lui Jehova. Ignorând învățăturile biblice și refuzând cu încăpățânare corectarea, te afli în ceea ce Biblia numește apostazie. Același volum, la același punct, punctul 39, sub punctul 3, tot la apostazie spune următoarele. Este a răspândi în mod voit învățături contrare adevărului. Dacă cineva cu toată sinceritatea are îndoieli cu privire la învățăturile biblice sau ale martorilor lui Jehova, trebuie să îi se ofere ajutor. Îi se va oferi un ajutor binevoitor. Dacă un creștin se încăpățânează să discute despre învățături false sau să le răspândească în mod voit, aceasta poate fi considerată apostazie sau ca himeneu. Dacă nu reacționează favorabil după un prim și un al doilea avertisment, va trebui format un comitet de disciplină religioasă. Participi la răspândirea voită a unor învățături contrare adevărului biblic și te încăpățânezi să discuți despre învățături false sau să le răspândești în mod voit. Câte avertismente ai primit? Doar unul sau două? Mai degrabă sute? Sau chiar mii? Ce le-ai considerat? Comitetul înțelege că nu, din moment ce până astăzi nu v-ați întors. Ești așadar un blasfemator, un răzvrătit și un împotrivitor în ochii lui Dumnezeu. Pe scurt, un apostat. Mai mult, sfaturile tale au cauzat boli și moarte printre poporul nostru. Ești vinovat de omor din culpă. Putem privi acum un extras din punctul de actualitate numărul 10 al Colegiului Central 2021, prezentat de fratele Morris. Să continuăm să aplicăm toate măsurile de precauție care s-au dovedit eficiente. Purtarea măștii, distanțarea fizică, spălatul frecvent pe mâini și, dacă este posibil, vaccinarea. În punctul de actualitate numărul 7 din 2021, fratele Loge spunea că peste 80% din familia internațională Betel era vaccinată. Suntem bucuroși să vă informăm că astăzi peste 99% din familia Betel este vaccinată. Și acesta este de asemenea cazul a peste 95% dintre slujitorii speciali cu normă întreagă care nu sunt beteliți. Mulți dintre frații și surorile noastre au observat anumite avantaje ale vaccinării. De exemplu, în anumite regiuni din Bulgaria, preoții spun că vaccinurile sunt o otravă a diavolului. Așadar, există presiuni puternice împotriva vaccinării. Cu toate acestea, după ce au urmărit punctele de actualitate ale corpului de conducere, o soră și soțul ei au decis să se vaccineze. Mai târziu, superioara surorii a sunat-o pentru a-i spune că, pentru a respecta normele guvernamentale, nu va mai putea veni la muncă până nu se va vaccina. Această doamnă a fost foarte surprinsă să afle că sora era deja vaccinată. De fapt, era chiar singura angajată care era vaccinată. Toate celelalte au trebuit să fie concediate. Șefa de serviciu a întrebat-o pe soră dacă nu ar avea prieteni vaccinați care ar putea să înlocuiască persoanele concediate. Această doamnă a sunat apoi alți martori pe care îi cunoștea pentru a afla dacă au prieteni vaccinați care caută un loc de muncă. Chiar în aceeași seară, aproape toate posturile au fost ocupate. Responsabila cu personalul le-a întrebat pe surori: cum se face că cunoașteți atât de mulți oameni vaccinați? Surorile au putut oferi o mărturie excelentă. În total, 14 surori și o studentă la Biblie au fost angajate pentru că au urmat recomandările înțelepte și principiile biblice comunicate în diferite actualizări ale Colegiului Central. Acum mă adresez ție, frate, Anthony Morris, până la actualizarea numărul 9. Din 2021, Colegiul Central nu recomandase niciodată în mod direct să te vaccinezi, dar o făceau într-un mod indirect și perfid. Însă tu, Anthony, folosești metoda directă spunând și, dacă este posibil, să vă vaccinați.
Ce înseamnă acest dacă este posibil? Conform cifrelor mondiale, cu 99% din familia Betel vaccinată și peste 95% dintre slujitorii speciali care nu sunt la Betel, se înțelege ușor. Aceste cifre ar stârni invidia regimului sovietic și totuși corpul de conducere se declară mulțumit. Ele arată că voința împărtășită de voi 8 și pe care covârșitoarea majoritate a martorilor lui Jehova o acceptă, este această unică formă de tratament pe care o promovați. De ce alegi să menționezi, printre alte măsuri de precauție dovedite, vaccinurile, dar nu și alte soluții precum ivermectina sau hidroxiclorochina? Pur și simplu rolul sistemului imunitar. Mulți frați și surori și-au pus întrebări cu privire la adevăratele voastre motivații, iar acest lucru este cât se poate de firesc. A existat vreo presiune sau vreo influență exercitată asupra unor membri ai corpului de conducere sau asupra ta personal pentru a face astfel de afirmații? Dacă da, ne poți împărtăși acest lucru? Dacă nu, cum poți explica astăzi martorilor lui Jehova această insistență? Mai mult decât șocante, determinându-i pe unii să încalce legea propriei conștiințe, pe acei frați care nu doreau acest tratament medical aflat încă în fază de testare. Îți propun să revizităm istoria noastră modernă, pentru că ea te poate conduce către dreptate. De fapt, dacă ne uităm la istoricul problemei vaccinării în publicații, putem observa că în una 1921 era declarată barbară și diabolică. În una 1924 nu era o instituție fericită. În una 1929 era descrisă ca fiind o crimă, o insultă, un delir, o poluare. În una 1931 este descrisă ca fiind o invenție diabolică menită să pângărească omenirea. Și în cele din urmă, în 1952, a devenit o chestiune de conștiință. Acest lucru ridică întrebări. Cum poate fi justificat ca sclavul fidel și înțelept să fi decretat timp de 31 de ani că vaccinările erau contrare creștinismului pentru că apoi să le declare acceptabile? Pentru cei dintre noi care sunt obișnuiți să accepte fără să gândească tot ceea ce vine din partea organizației ca pe o hrană venită direct de la Jehova, acest lucru a dus inevitabil la pierderi de vieți omenești. Cine poartă responsabilitatea pentru decese? Victimele, în primul rând, și tu, Anthony, pentru că, în calitate de frate cu influență, ai promovat o anumită terapie, și anume vaccinarea. Când vorbești despre Bulgaria și arăți cu degetul spre poziția de lider religios, de ce nu amintești și de propria noastră istorie legată de problema vaccinării? Sclavul fidel și înțelept spunea și el același lucru. Iată ce a spus revista Vârsta de Aur din 4 februarie 1931, care dedică 10 pagini acestui subiect. De ce vaccinarea nu este pentru creștini? La pagina 295 găsim următoarele. Dintre toate invențiile care au fost impuse omenirii pentru a o pângări, cea mai subtil diabolică este vaccinarea. Te-ai comportat cu prezumție exact așa cum a exprimat Iisus în Luca 6:41. De ce te uiți la paiul din ochiul fratelui tău? Dar nu observi bârna din propriul tău ochi? Publicitatea pozitivă pe care o faci vaccinării îi motivează pe mulți dintre tovarășii tăi să-și urmeze conștiința și în cele din urmă să accepte această formă de tratament medical. Ce te împiedică să rămâi neutru în privința chestiunilor de sănătate? Te-a rugat Iisus să faci reclamă pentru Big Pharma? Te-a rugat Iisus să încerci să înlocuiești conștiința fiecăruia? Cum poți pretinde că rămâi neutru atunci când ai aceste două exemple folosite în discursul tău, și anume, în primul rând, cel al surorii și al soțului ei indecis, care în cele din urmă a ales soluția recomandată de conștiința corpului de conducere, adică vaccinarea. Și al doilea exemplu, cel al surorilor din Bulgaria, care au fost binecuvântate, obținând un loc de muncă, pentru că și ele au urmat recomandările înțelepte din actualizările corpului de conducere, făcându-și injecția. Totuși, se știa că acest produs vaccinal era periculos, deoarece era încă în fază experimentală.
De ce nu vorbești despre principiul precauției când vine vorba de ceva nou care atinge caracterul sacru al vieții? De ce nu îndrepți privirea tovarășilor către creatorul minunatului corp uman, înzestrat cu un sistem imunitar extraordinar? Ți-ai pierdut încrederea în tehnologia divină? Din cauza implicării mele în construcții? Iată următoarea reflecție. Înainte de a începe lucrări, trebuie să pregătim o analiză a riscurilor. Întrebarea mea este deci, ai pregătit o analiză a riscurilor înainte de a susține vaccinarea? Înainte să te angajezi în acest sprijin pentru vaccinare, știai ce conțin fiolele? Știai că acolo se găsește oxid de grafen? Cunoșteai proprietățile electromagnetice ale acestui element? Te-ai gândit la influența pe termen lung asupra sângelui, asupra organelor și a vieții umane? Dacă pe un șantier sau în activitățile normale ale unui loc dedicat lui Jehova are loc un incident, un aproape accident sau un accident, trebuie să completăm un raport. Ai completat sau ai citit vreodată un astfel de raport? Oricum, filialele și corpul de conducere au primit numeroase mărturii care raportau efecte negative ale vaccinurilor anti-COVID, dar nu le-au luat în considerare. Ba din contră, să ilustrăm acest aspect cu mărturia lui Abdias. Mă numesc Abdias, sunt martor al lui Jehova și sunt activ de 25 de ani, iar până în prezent am slujit ca bătrân și pionier permanent timp de mulți ani. Dacă astăzi depun mărturie sub anonimat, este pur și simplu din cauza fricii morbide pe care o inspiră uneori autoritățile din cadrul organizației martorilor lui Jehova. Mi se pare de-a dreptul ridicol să nu poți spune adevărul pur într-o organizație care se auto-intitulează Adevărul. Pot depune mărturie că, în timpul crizei COVID, au apărut tensiuni și diviziuni în cadrul congregației mele. Unii și-au permis, prin Zoom, să-i apostrofeze pe frații și surorile care erau reticenți față de vaccinare, îndemnându-i să asculte de organizație și să se vaccineze. Pot de asemenea să depun mărturie despre o soră din congregația mea, de aproximativ 35 de ani, care nu dorea sub nicio formă să se vaccineze, dar care, în urma presiunilor multiple din partea organizației, a discursurilor, comunicărilor și apoi a discursului unui bătrân care încuraja ascultarea și vaccinarea, ceea ce a fost picătura care a umplut paharul, a sfârșit prin a ceda și s-a vaccinat. Rapid, întregul ei corp a început să nu mai funcționeze corect. A trebuit să plătească echivalentul a 5 sau 6 luni de salariu și să călătorească în țara vecină pentru a face numeroase investigații medicale. Știu că medicii au avut mari dificultăți în a înțelege ce îi se întâmpla. Se pare că, în cele din urmă, au reușit să o stabilizeze, dar astăzi nu știu care este starea sănătății ei. Ea regretă, desigur, profund că a cedat presiunii organizației și a bătrânilor. Când i-am explicat bătrânului că, în urma discursului său, această soră s-a vaccinat, mi-a răspuns că nu-i pasă, că Jehova nu-i poate reproșa nimic pentru că el nu a făcut decât să asculte de instrucțiunile organizației sale. Pot de asemenea să depun mărturie că bătrânii au discutat cu mine pe Zoom în perioada COVID pentru a mă amenința că mă vor nota dacă voi continua să-mi încurajez frații și surorile să fie prudenți înainte de a se vaccina. Le aduceam la cunoștință temerile unor alte autorități medicale care evidențiau posibila periculozitate a vaccinurilor COVID și eventualele efecte secundare viitoare. Acum îți reamintesc reflexia din Proverbe, capitolul 14, versetul 12. Există o cale care îi se pare omului dreaptă, dar la urmă duce la moarte. De asemenea, ia în considerare Eclesiastul 7, 29. Am descoperit doar acest lucru. Adevăratul Dumnezeu i-a făcut pe oameni drepți, dar ei au urmat propriile lor planuri. Din păcate, tu îți urmezi propriile planuri, luând poziție în favoarea unor produse tehnologice promovate de companii farmaceutice cu o reputație îndoielnică, în loc să păstrezi distanța, ar trebui totuși să știi că nu este locul tău acolo. Comitetul ar dori să știe dacă ai reluat legătura cu surorile din Bulgaria în 2025 pentru a vedea cum să avansezi binecuvântarea la care ai făcut aluzie în discursul tău. Această binecuvântare vaccinală le-a permis să găsească un loc de muncă
dar le permite ea să-și mențină o sănătate fizică bună până astăzi? Sunt ele încă în lumea celor vii, așa cum spune fratele Splane? Îți pasă cu adevărat de ele? Sau ai spus această poveste pentru a face vaccinarea mai atractivă? De asemenea, spui fără nicio jenă că s-a dat o bună mărturie în această împrejurare. Acest lucru este complet fals. O mărturie bună înseamnă să trăiești conform standardelor biblice și să nu se angajeze în controverse lumești în ciuda presiunilor sau dificultăților. Atitudinea ta te-a făcut în mod clar vinovat de un comportament indignat și revoltător. De asemenea, ești vinovat de omor? Se amintește SFL 12 până la 16 despre comportament indignat și sfidător, unde este vorba despre fapte care reflectă o stare de spirit marcată de lipsă de respect, dispreț sau chiar batjocură față de normele morale ale lui Dumnezeu, legile sale și autoritatea sa. Frate Maurici, din cauza poziției tale pro-vaccinare, cuvintele și acțiunile tale, precum și starea de spirit evidențiate, arată că, din păcate, nu ai prea multă dragoste, considerație, simpatie și compasiune pentru cei care suferă în trupul sau conștiința lor și pentru cei care au o părere diferită. Discursul tău nu ține cont de libertatea de conștiință creștină, exprimată în special în Epistola către Romani, capitolul 14. Și în prima epistolă către Corinteni, capitolul 8. În final, pe un alt plan, comitetul ar dori să știe dacă poți împărtăși adevăratele motive ale plecării tale din cadrul corpului de conducere în numele adevărului care ar trebui să caracterizeze organizația ce poartă numele lui Jehova. Într-adevăr, Biblia ne învață multe despre cauza nemulțumirii lui Dumnezeu față de slujitorii săi, fie că este vorba de profeți, judecători sau regi, sau de apostoli. Care este cauza nemulțumirii lui Dumnezeu față de tine? Are legătură cu gestionarea crizei COVID sau este vorba despre altceva? Vă mulțumesc mult, frate Ian și frate Serge, pentru intervențiile voastre și pentru buna voastră pregătire. Vrei să închei tu, frate Serge? Cu mare plăcere, mulțumesc frate Metz și mulțumesc frate Ian. Având în vedere cele de mai sus și ținând cont că niciun membru al corpului de guvernare menționat și convocat în mod corespunzător nu a acceptat să se prezinte în fața Comitetului pentru Discipline Religioase format pentru a încerca să restabilească faptele, să pună bazele reluării dialogului între membrii dezbinați ai Adunării Mondiale a Martorilor lui Jehova, în vederea restabilirii adevărului și a făptuirii dreptății față de victime, într-un spirit de milă și iertare, Comitetul concluzionează următoarele. 1. Având în vedere cuvântul lui Dumnezeu, din care este citat 1 Corinteni capitolul 8, frații care au participat la aceste știri au încălcat principiile biblice referitoare la libertatea individuală a fiecărei persoane de a se trata medical la alegere, pe baza conștiinței personale. 2. Că această incitare la încălcarea principiilor biblice s-a făcut atât prin mecanisme viclene, cât și directe, prin discursuri construite cu măestrie și prin versete biblice scoase din context, cum ar fi Roman capitolul 13 sau exemplul lui Nahaman aplicat în afara contextului. 3. Că încălcarea conștiinței fraților și surorilor a fost stabilită, de exemplu prin conținutul scrisorilor către bătrâni din 19 decembrie 2022, care i-au exclus pe nedrept pe frații nevaccinați de la participarea la școlile de formare, precum și prin scrisoarea către slujitorii cu timp integral din 6 august 2021, în care corpul de guvernare și-a impus punctul de vedere, poziția și cunoștințele personale, încurajând administrarea de vaccinuri experimentale, chiar dacă mulți frați nu au vrut să ia acest produs. 4. Prin urmare, frații corpului de guvernare au păcătuit împotriva fraților noștri, iar aceasta constituie un păcat împotriva lui Hristos, conform 1 Corinteni, capitolul 8, versetele 11 și 12, care spune și citez: Așadar, prin cunoștința voastră, omul slab va fi distrus. Fratele tău, pentru care a murit Hristos, atunci când păcătuiți împotriva fraților voștri în acest fel și le răniți conștiința slabă, păcătuiți împotriva lui Hristos.
că responsabilitatea pentru efectele nefaste ale injecțiilor, decese, boli, suferințe fizice, mentale, emoționale, psihice, dificultăți sociale, dezbinări în adunări, etc., asupra fraților și surorilor care le-au făcut sub constrângerea corpului de guvernare, revine acestui corp de guvernare care a fost inițiatorul acestei incitări, uneori însoțită de amenințări, sancțiuni pentru oricine ar refuza injecțiile COVID. Vezi scrisorile către slujitorii cu timp integral, deja citate în paragraful 4, care prevăd privarea fraților nevaccinați de accesul la privilegii de serviciu. 6. Că membrii acestui corp de guvernare au păcătuit în mod evident împotriva lui Dumnezeu și împotriva fraților lor, fără a căuta public să-și ceară scuze, să ceară iertarea de care au nevoie sau măcar să arate cea mai mică căință în fața numeroaselor lor păcate, și aceasta în mod repetat și în deplină cunoștință de cauză. Comisia concluzionează după cum urmează. În opinia mea, că membrii actuali ai acestui corp de guvernare cu sediul la Warwick, în Statele Unite ale Americii, menționați nominal de această comisie, și anume David Splane, Kenneth Cook, Stephen Lett, Jeffrey Jackson, Samuel Hurd, Gerrit Loesch, Mark Sanderson, Anthony Morris III, nu mai sunt calificați public pentru a exercita funcțiile de bătrâni sau de păstori ai turmei lui Dumnezeu. Doilea. Și membrii actuali ai acestui organ de conducere, cu sediul în Warwick, Statele Unite ale Americii, citați nominal de acest comitet, și anume DELE. David Splane, Kenneth Cook, Stephen Lett, Jeffrey Jackson, Samuel Hurd, Eric Bloch, Mark Sanderson, Anthony Morris. Treți nu mai sunt martori ai lui Jehova. Aceștia au la dispoziție 2 luni pentru a contesta această decizie sau pentru a depune apel. În al treilea rând, și că frații săi, membri ai corpului de conducere cu sediul la Warwick, nu au vrut să asculte de frații lor care au trimis sute de scrisori, nici să se consulte, chemându-i la dialog, la rațiune și la pocăință pentru a consolida pacea, dar au refuzat să-și asculte frații și astfel, conform cuvintelor Domnului nostru Iisus Hristos, în Matei 18, versetele 15 la 17, care spune, în special la versetul 17, citez: Dacă nu-i ascultă, spune bisericii, iar dacă nu ascultă nici de biserică, să fie pentru tine ca un păgân sau ca un vameș. Sfârșitul citatului. Dar aceste cuvinte ale lui Isus, comitetul le ia deci în considerare și pe această bază va face public acest raport către adunarea fraților și surorilor din lume prin toate canalele sociale disponibile. Mulțumim, frate Serge, pentru această concluzie. Suntem, desigur, afectați, dar era o decizie importantă care trebuia luată. Așadar, dacă suntem cu toții de acord cu această concluzie, cred că sunteți. Astfel se încheie această audiere a Comitetului de Disciplină Religioasă. Dacă nu se fac alte comentarii, l-am rugat pe fratele Ian să încheie această sesiune cu o rugăciune. Deci, ai ceva de adăugat? Nu? Este în regulă? Te ascultăm, frate Ian, pentru ultima rugăciune. Tatăl nostru ceresc, suntem fericiți că am putut contribui cu câtul nostru mic la dreptate. Ai creat oamenii cu diferite. Simțul spiritual și simțul dreptății sunt lucruri importante pentru noi și încercăm să facem tot ce putem pentru a ne conforma acestora și pentru a-i ajuta pe cei din jurul nostru să aplice această dreptate în viața lor. Din păcate, cei care au putere în lumea noastră sunt foarte des preluați de influența diabolică a lui Satan pentru a ajunge să-i facă voia. Iar contribuția noastră pentru a împiedica acest lucru constă în încercarea de a-i face să gândească pe frații din corpul de guvernare cu privire la anumite chestiuni. În ceea ce privește gestionarea crizei COVID în cadrul organizației, a trezit multe conștiințe printre frații și surorile noastre, printre noi înșine, și vedem că există o stare de disconfort, un disconfort care trebuie rezolvat. Binecuvântarea nu poate reveni decât dacă se ține cont de dreptate, dar și de milă. De aceea le mai acordăm încă un anumit timp fraților noștri. Al corpului central pentru a putea reveni la rațiune și a ieși din capcana diavolului.
te rog, binecuvântează, te rog, eforturile care au fost depuse în acest comitet, toate conștiințele care lucrează pentru a face cunoscut adevărul despre acest subiect, pentru a putea alerta, pentru a putea avertiza și pentru a putea astfel rămâne uniți. Și în numele lui Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, ne rugăm și îți mulțumim. Amin.